Ai noroc! Ei, uite că am ajuns la cetatea Colț, de pe raza satului Suseni, comuna Râu de Mor, județul Hunedoara. Și astăzi o să servesc micul dejun aici. Nu e absolut nimeni pe la cetate, mă bucură treaba asta. Și în timp ce mănânc, o să vă povestesc puțin și despre cetate și o să vă arăt ceva imagini din dronă. Da? Bun, până atunci, ce avem aici? Ardei capia, castravete, ridichim, ceapă și niște mușchiuleți de porc condimentat cu tot felul de erburi. Aici niște brânză de capră, preferata mea. Și nu putea lipsi roșia și mai ales sarea pentru legume. În regulă. Deci, cetatea Colț a fost ridicată undeva în secolul XIV de către cneazul Kendefi sau Cândea. Îi spun Kendefi sau Cândea pentru că inițial numele lui a fost Cândea, dar apoi ar fi trecut la religia catolică și și-a schimbat numele în Kendefi. Practic s-a dus către partea maghiară, să spun așa, pentru că suntem în zona asta, aici în Transilvania. Deci dacă vreodată veți găsi informații pe internet despre acest cneaz, Kendefi sau Cândea, este același lucru. Iar cetatea Colț a fost ridicată de acesta. Cetatea, în prezent, este situată pe o stâncă din asta foarte abruptă. Priveliștea e superbă de aici de sus. Iar drumul până la cetate se face prin pădure. Ocolește așa până ajunge aici. Prima parte a drumului e destul de înclinată, deci trebuie să ai o puțină condiție fizică acolo. Apoi se merge plat, apoi iar urci puțin și ajungi aici. Cetatea asta, prima dată, a fost construit turn donjon, adică cel mai masiv turn din fiecare cetate medievală, principalul de apărare și de refugiu. După care, cneazul Cândea, Kendefi, a mai ridicat alte turnulețe în jurul donjonului, plus un zid de apărare și în fața cetății, adică drumul care vine dinspre pădure, a făcut un șanț de ăsta foarte mare ca să fie și mai greu accesul dacă cineva venea călare, spre exemplu. Cetatea în sine, scopul ei nu a fost neapărat acela de a face față unei armate imense, pentru că este foarte micuță și era greu să te apere aici. În schimb, atunci când existau conflicte între cnezi, pentru că au fost mai multe familii de cnezi pe aici prin zonă, cel mai probabil cneazul Cândea venea și se adăpostea aici. Că na, toți făceau același lucru, practic. La baza acestui deal, acestei stânci, se află mănăstirea Colț, Biserica Colț, care este o biserică din piatră, construită din piatră în mare parte și care datează tot de pe vremea cneazului Cândea. Și dacă nu greșesc, tot el a ridicat-o. Deci în zona aceasta a țării Hațegului au fost foarte mulți cnezi care și-au ridicat tot felul de curți nobiliare, curți fortificate. E liniște și pace aici sus.
Singurul sunet pe care îl auzi este vântul și cântatul păsărelelor. Cetatea, să mă vă zic câteva chestii despre ea. Cum vă spuneam, datează din secolul XIV și în literatură, în poveștile scrise de autorii străini, este cunoscută sub numele de Castelul din Carpați. De ce? Pentru că Jules Verne, sper că am zis bine accentul, să nu trageți în mine, ar fi scris despre această zonă și conform toponimiei locului, conform hărților, se pare că cetatea Colț, care v-am spus aici în stânga mea, ar corespunde cu acel castel din Carpați povestit de Jules Verne. Priveliștea de aici de sus este chiar frumoasă. Într-o parte se vede defileul Răușorului, o vale care șerpuiește, una micuță. În cealaltă parte se vede depresiunea Hațegului, lacul Ostrov, se văd și munții Retezat. Și v-am spus ce mănânc eu aici. Ardei capia, moartea mea. Aș mânca de ăsta. N-am mai pus sare. Așa. Am venit din vale de acolo, cum vă spuneam. Am lăsat mașina într-o parcare din asta improvizată, unde erau niște utilaje agricole, mecanizate. Și am început să urc. Și vara, când te duci la picnic, cea mai bună idee e să mănânci niște legume cu brânză și puțină carne. Deci mușchiul ăsta de porc este extraordinar. În zona asta aici, în țara Hațegului, sunt foarte multe obiective istorice, culturale, ce merită vizitate. Și vă fac așa o listă scurtă din ce mi-aduc eu aminte. Cetatea Colț, aici. Jos, Biserica Colț, Mănăstirea Colț. Curtea nobiliară a Cneazului Cândea, care este puțin mai în față de această localitate. Este o ruină și aceea. Bisericii din piatră foarte multe. Densuși, Strei, Orlea. Așa, primele trei care îmi vin în minte acum. Curtea nobiliară de la Salașul de Sus. Din nou, o curte a cnezilor, plină de buruieni și toate cele. Sunt foarte multe obiective ce merită vizitate în țara Hațegului, pe lângă rezervația de Zimbri, pe lângă diferite puncte geografice, munții Retezat, care este aproape de țara Hațegului. Dar
Cum eu sunt pasionat de istorie, să știți că mă uit așa în partea aia pentru că de acolo vine drumul și vreau să văd dacă mai vine cineva. Eu când am urcat nu m-am întâlnit cu absolut nimeni. Eu sunt de aproape o oră pe aici. Păi bun, cam asta a fost de la Cetatea Colț, Cetatea Cneazului Cândea.